Hei, salutare dragilor și bine v-am regăsit la un prim episod de Age of Empires 2 HD Edition. Să vedem cu ce se mănâncă acest joc, dar mai întâi vedem cum stăm pe aici și ia. Ok. Nu băgăm ce muzică. Dăm drumul frumos la joc. Așteptăm. Sunt curios dacă e ca Caesar jocul. Subscribe was what? Say what? The Witcher 3, blah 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 blah. Yes, please. Automatically close it. Hope cares. Ooh, Star Wars ship. No. Shut up. Hey man, what the hell? Ah, fuck it. Learn to play. Yeah. Okay. Fortune Alliance. Oof. Age of Empires. Age of Empires 2 is about empire building, combat and conquest. You start from humble beginnings, a small village in the Dark Ages. You explore to expand your borders, conduct trade to boost your economy, and research technologies to grow your civilization into a mighty empire. But there are difficulties too. Cunning enemies and rivals that oppose you, powerful castles to destroy, tyrants to bring down. And if you're skillful and a little lucky, you just might build a wonder of the world and create an empire that will stand the test of time. To learn how empires are built, help our first hero, William Wallace, in his fight against his oppressors. I said it. We are without a leader. Not a The leader. King of Scotland has no heir. Moștenitorul din War Scotland are creeps in from the south, where Edward Longshanks, the avaricious King of England, has returned from successful campaigns to conquer Wales and France. As Longshanks turns his attention to Scotland, the shadow of fear settles across the Highlands. The English have thousands of Welsh longbowmen, hundreds of knights on horseback, and dozens of siege weapons. We Scottish have a rabble of untrained soldiers who do not even know how to march in a straight line. Cu furcile astea. We must act soon if we have any chance of resistance. We need to forge an army by any means necessary. Okay. Starting a new game. Really? Okay. The English are terrorizing all of Scotland. Asta And este it's time for HD. us to fight back. What? But No. if we're to defeat them, every one of us will need to learn how to march and fight. Kid, Follow the path to the blue flag. bit First, click the soldier. Good. Now, Next. right-click near the blue flag. Good. Now, move to the next flag. Oh, Click the soldier, then right-click near the flag. Excellent. To move to the Nu next văd dacă flag, să- you must walk through the black area. oh, No shit. Moving into the black area reveals more of the map. The black area represents unexplored territory. The fog of That's war. all there is to it. oh. Now go on to the next flag where you'll meet some allied soldiers. Aliați. To move all your soldiers at once, click near the units and drag around them. Then right-click to move them. Try moving your soldiers to the next flag.
Did all your units make it to the flag? The Yep. road ahead is guarded by an English outpost. Scroll up to the outpost building by moving the mouse to the very top of the screen. Then click the red outpost. Good! Now, scroll back down until you can see your soldiers again by moving your mouse to the very bottom of the screen. Select your soldiers by clicking near them and dragging a box around them. Ne învață cum să jucăm. It's time to knock it down. Trebuie să o distrugem. O dărâmăm. Bă, dar asta numai HD edition, nu e, frate? Right click the outpost to attack it. I did. E meni aici. Donezi sunt. Scrie Marco Polo sau Marco Polo, să vezi toată mapa. Chiar poți să pe viteză parcă era. Keep following the path to the village. Salut. Încă mai ții minte, a? Ia uite ce e aici. Ne mă trășește? Nu, ăștia să-i mei. Home sweet home. Casă, duș și casă. The English are angry that you destroyed their outpost. They're coming to attack your village. No shit. Let's kill them. Just click your soldiers and right-click the red English soldiers to attack. Defeat the enemy soldiers and you will have won your first battle. Knock them out. Good job! Now you know how to fight back against the English army. Minunat. Bun. Game over. Click menu, then quit. Unde-i meniu? Acele share. Păi și? Și ce dacă? Putem să avansăm. Nice. Ia să vedem. Ce ai mai scris tu pe aici? Nimic, ok. Bun, și acum? Fuck. Click where you want to display whatever. Nope. Click menu, then quit. What the fuck? Ah! Quit current game, era sus aici. Mă uitam aici. Da. Scotland has soldiers now, if only a few. But if we are to turn back the greed of Edward Longshanks, we will need many more recruits. Much more gold in our coffers. These ancient stones and oaks around us will soon be steeped in the blood of clansmen. Loading wagons. Hai să vedem. Iete. Poți să aduni frumos niște iarbă cu astea. Collect grass, hay or straw. Ne? Back to the game now. Feeding the army. Să hrănim armata. An army marches on its stomach, or so the old saying goes. My clansmen have been farming and tending sheep for hundreds of years, but gathering enough food to feed an army is a different matter entirely. Without a strong economy, the meager forces that we've cobbled together will collapse again. Ok.
Gather 50 food, 50 wood, 50 gold. Deci avem de adunat 50 mâncare, 50 lemn și 50 haur, ca să zic așa. To support the Scottish army, you'll need to build up your stockpiles of resources. Lopi, To win, gather 50 food, 50 wood, and 50 gold. Villager. To gather food from the forage bush, click a villager. Then right-click a forage bush near the blue flag. Credeam că e vreun... In the status area at the bottom of the screen, you can see how much food the villager is carrying. The villager continues to gather from the forage bush until he's carrying 10 food. Good! You found some gold! Exact ca în Age of Empires, exact. The villager will continue working for you, carrying the food to the town center. Bă, da, pot și eu să pun niște opțiuni, niște chestii, niște... Nope. Asta e. Nu mai stai mult. Asta e 6, ia cât are? 23. Gata mă, 2 acasă. The amount of food you have is shown in the upper left corner of the screen. In addition to your food stockpile, you can see your current wood, gold, and stone stockpiles. Poate îmi faceți The more mai mult villages sau you nu? have, the faster you can gather resources. Assign your new villagers to gather food. Kid. Selgere. Kid. Selgere. Forgere. Selgere. Ia uite cât sunt acum. Să mă trășească săraca pe Bambi. Dar pot căra cereale cu ei. Pot căra de toate. Ia uite. 120 food dintr-un animaluț. Great! You now have 50 food. To win, also gather 50 wood and 50 gold. To gather wood, click a villager, then right-click a tree. Ne învață și pune cum să jucăm, e ok. Good! You found some gold. Avem 100 mâncare, 30 wood, 5 lucrători și out. Haurul. Good job. 50 wood. You now have enough wood. Hai, treci și ia și niște haur. Și unul dintre ei mai luat. Trebuie mai luat niște lemn. Nu că mi-ar trebui, dar hai. Păcat că nu pot să dau zoom in, zoom out, știi? You're well on your way to making a city. Facem un oraș. You now have enough gold. You are victorious. Okay. Now what? Objective have changed. Game over. Okay. Quit. Yes. Edward Longshanks, for all his disrepute, has shown military tactics in Wales, England, and France to be very effective, if not cruel and ruthless. He's indeed an enemy to be feared. The English sacked the town of Berwick upon Tweed. Would that I could call it a battle, but it was truly more of a massacre. Hex. Unless we organize our army, there will be more massacres to follow. I pray we can be ready for Longshanks coming. Fac tutorialul. Învățăm să jucăm. Sau mă rog,
In villages throughout the Highlands, there is grim talk of skirmishes between Scotland and England. We lost the city of Dunbar this week. Scottish defenders broke ranks and fled. The English have an army that is larger and better trained. To compete with them, we are going to need new recruits to pick up the spear, sword, or bow. We must remake these shepherds into soldiers. Transformăm ciobanii în soldați, a? Hai să vedem. Train 4 militia, ok. Cam cum? We will need many soldiers to defend our homeland. We'll start by creating villagers. Click your town center. Then click the Create Villager button in the lower left corner of the screen. It takes time for a villager to appear. If your town center is selected, you can see the progress in the status area at the bottom of your screen. Am jucat pe Age of Empires acum mulți ani. Ok. Good job! The villager has appeared next to your town center. Now, create another village. You need additional housing to support your population. Mâncărică. To build a house, click a villager. Click the buildings button, click the build house button, then click where you want to build the house. House. If more than one villager builds a building, it will go up faster. Kid, Raboye. Prabudia. Un fel de StarCraft. Good job! Try building another house. Another house? Come on. Each house supports 5 units. The population indicator at the top of the screen shows your current supportable population. Top of the screen. Raboye. 5-10. Other buildings are made just like houses. Try building a barracks. The barracks is a military building. Forgere. Raboye. Prabudia. Treceți la treabă. Ce rapid o construiești. Boom. Barracks complete. Done. Now you can create soldiers. Click the barracks, then click the Create Militia button. Selecting different buildings or units gives you different options in the lower left corner of the screen. Ok. That's one militia unit. Create 3 more, and you'll have enough soldiers to protect this area and win the scenario. Click the barracks, and quickly click the Create Militia button 3 more times to make 3 soldiers. Tocmai ce am făcut. Kid. Forgere. Militia. To. Soldăței. To. Ați văzut serialul Rome? Deci pot că vreau să fac 2 ore și să mă joc multiplayer. Bro, îmi fac acum cont. Da, merge să faci ore când stai AFK. Da, merge. Now that you have a few soldiers, you'll be able to defend this area against English attacks. Ok. Bun. Now that we have militias stationed across the border, the English have slowed their raids. But facing Longshan's army will be another matter. Știu că sunteți pe FS. The English king has yet to bring his famous longbows to bear.
Our militias could only get us so far. We are going to need more advanced weapons. Păi când fac un, când fac doar. Marcat toate utilajele în apă. Aoleu, ce ați făcut, mă? De ce ați făcut, mă? Vreți altele noi, a? Nu știați cum să scăpați de ele. Claudiu, întâi trebuie să te duci în Steam. Să spui acolo profilul pe public. Rumors creep in from the south of a giant. Leads the forces of Scotland, his great sword driving through earth and man and horse alike. If this mythical knight can hold the English advance, it will give us time to develop the arms we need. Even now our smiths are forging swords and Fletchers are making arrows and crossbow bolts. Fletcher e un fel de... nu buzdugan. Ca să câștigi trebuie să avansezi în... epoca feudală și să, mă rog, repel the English raids, să contraataci raidurile englezești. Așa, bine. English use very advanced weapons and armor. To win, you will need to advance to the feudal age and repel the English raids. You're going to need to research some technologies of your own to increase the strength of your civilization. For example, researching loom makes your villagers harder to kill. To research loom, click the town center, then click the research loom button. Loom. Good. Researching technology costs resources, but improves your civilization. While you're researching, you can put your villagers to work and use your military units to explore. Yeah. Bid fear. Bid fear. Kid? To. Erlaf. To. Pe un profilul pe public, emite pe Discord, ok, revin. To. To. Bid fear. Să spuneți dacă v-ați plictisit ca să închid serverul. To. Erlov. Selgre. New technologies and buildings become available when you advance to a new age. To advance from the Dark Age to the Feudal Age, you need 500 food. Selgre. Erlov. Selgre. 500 de... avem nevoie de 500 de mâncare să avansăm în altă epocă. Kid? Bid fear. Pargere. Bid fear. Câte doi așa. Fear. To. Deci că mă joc de In abilians. addition to gathering food at forage bushes, villagers can herd sheep or hunt deer for Fear. food. Bid fear. To. Bid fear. Bine, ăla e mult mai greu, asta e jucărică momentan. To. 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 Avem oi, Fear. To. oi, oi. To. Bid fear. To. To. Mai au ăștia mult de adunat. $485. Now you have enough food to advance to the feudal age. However, you also need 2 buildings from your current age. You already have a barracks, so now have your villagers build a mill. The mill is a drop-off point for food, so build it next to your food source. Avem nevoie de o moară.
lângă sursa de mâncare. Ok. Ia de aici. Kia, Robuga. Builda. Airlove. Tall. Ce mai avem aici? Now you can advance from the Dark Age to the Feudal Age. Click your town center, then click the Advance to Feudal Age button. Good! You're on your way to the Feudal Bid Age. fear. Bid fear. Tall. Și acum vom avansa în epoca Tall. feudală. Tall. Tall. Chipurile. Tall. Use horse to explore, use villages to work. Ok, Guards! master. The English are making a sneak attack! Whoopsie. Fear. Pope. Kogo. Kogo. Vino mă cu așa, ajută-i. Tall. Bine așa. Snake attack. Mi-a omorât unul de-al Now meu. that the battle is over, create some extra militia units at the barracks to replenish your forces. Mai avem mâncărică. A rămas fără mâncărică. Kid. Selgere. Kia. Selgere. Gata, am făcut 2.2 ore și acum pe ce site intru. Foarte ușor jocul. Bine, asta e tutorialul, adică na. Dacă vrei să joci un joc greu, eu îți recomand să joci de Abilians. Advancing to the next stage is the best way to improve your civilization. Near the minimap at the lower right corner of the screen is the idle villager button. Click it and locate villagers who are not currently assigned to a task. Now that you're in the feudal age, you can upgrade your militia to men-at-arms. Click the barracks, then click upgrade to men-at-arms. Iar ne trebuie mâncare. Salgara. Bitfear. Salgara. Kia. Salgara. Selgere. Selgere. Kid. Forgere. Ho. Selgere. Aur avem 180. Food 100, gold 40. Cred că trebuie să-i dau o rezoluție mai mică ca să pot să văd și eu ceva. Simte că jucam pe 8 și astea acum mulți ani. Upgrading to man-at-arms will change all your militia units to the more powerful men-at-arms. Și de asemenea, după ce upgradăm la statutul de man-at-arms, o să mă coste și mai multe resurse. Acum am upgradat soldăței. The English are attacking again! Teach them a lesson with your new men-at-arms! Get 'em. Bitfear. Ia, am făcut pulbere. Ho. Na, iete-te la ăsta. Hjart.
English are no match for your warriors. Englezii n-au nicio șansă, nu? You are victorious. Ok. Longshanks has invaded, stormed, and sacked the city of Perth. It's worse. He's captured the fabled Stone of Scone and declared himself King of Scotland. If we cannot bring about a victory in battle soon, then the Scottish armies will be too demoralized to put up any fight at all. If this mythical Scottish giant does exist, I wish he could get his forces up to Stirling, where we shall next do battle. Deci au venit englezii și a proclamat pe cineva rege al Scoției, frumos, grăsuț. Dar ăștia încă cred într-o legendă care îi va ajuta să-i distrugă pe englezi chipurile. Unde eram? Research and Technology. The Battle of Stirling. The time for minor skirmishes is over. We now prepare for war. The villain Longshanks is poised to cross the River Forth and threaten the town of Stirling with a force of men-at-arms, heavy cavalry, and a multitude of archers. Our newly formed army marches southward to establish our own base and attack the English before they can ready their troops. Andrei Daniel, salut, salut, bro. Ce mai faci? Nu te-am mai văzut paciulișea pe joc? Ce să fac, mă, Andrei Daniel? Hai să-ți arăt ce să fac. Ce fac, de fapt? Fii antenă ce fac. E titi. Vezi ce fac. Defeat the English Army, destroy the tower. Distrugem pe englezi și distrugem și turnul. Da, Claudiu, deci trebuie să te duci frumos pe profilul tău de Steam, îți pui totul pe public. Nu pot să-ți arăt acum, că nu sunt pe contul meu de Steam. O să faci chestia asta și după ce ai făcut asta poți să faci linking, cum ar veni de la contul tău de Steam la joc direct. Hai să vedem. The time has come to take the offensive. The English have a fort near the town of Stirling. If we can defeat the English here, they may think twice about their invasion of Scotland. To win, destroy the English tower to the west. Before we attack the English to the west, we need to build up our forces. Have your villagers start gathering food and keep making villagers at your town center until you have 10. The more villagers you have, the faster your resources will come in. Da, ci că trebuie să fac mai mulți săteni. Sheep are a good source of food, so send them back to your town center and assign a villager to gather food from them. You can specify a location for new units to gather by selecting a gather point. For villagers, click the town center and click the Set Gather Point button. Interesant. Sătenii mei vor lua mâncărica din jurul acestui punct. Deci pe Discord. Să intru după aia. Oh, ce somn. Cred că termin tutorialul și după aia mă mai bag un pic în farming și pe aia mă culc. Mi-a somn.
Bun, avem suficient lemn. Hai să mai facem niște săteni. Maxim am spus. Kia. Așa. Nu mai luați. Bitteer. Am dat odată gather point. Iată cum le trimite la slaughter. Urât. Theotica. Ce să-i faci? Trebuie să omor ca să trăiești, nu? Avem 5. Valgara. Unde sunt restul? Kid. Fjädiga. Nu te și ajută. Shepherd. Cioban. Arlev. De-abia am mâncarea, frățioare. Kid. Du-te și ajută-i. Mai cu talent, așa. Da. You need to build more houses. Normal că am nevoie să mai construiesc niște căsi. Unde să le mai pun și pe astea? Ciulișa. Robuga. Țepeș. Age of Empires. Exact. Salut. Salut. Câte de putea seara? Bă, stai să mă gândesc. Am culcat la, nici mai știu, la 3:30. Fac, nu mai știu. Am dormit ceva, dar nu suficient. Acum jocul e frumușel, adică merită așa să faci o serie. Mi-aduc aminte și acum Age of Empires 1 care a deschis drumul spre genul ăsta de jocuri de strategie. Așa, avem 2 săteni, hai să mai facem niște... Fjädiga. Mai adunăm niște hrană. 8 în 10, iar trebuie să mai construim, sau nu? Cât ține o căsuță de asta? Câți oameni? Use your villagers to build a mill near your forage bushes. Erla. Facem un mill. Omoară. Divânt. Robuga. Terminat. Hai. Toată lumea. Bucați-vă de construit. E bine, ok. You can Dar cum gain de more joci așa food ceva by building buget fishing terminat? ships. To create fishing ships, Tu mai have joc. your villagers build a dock in the water to the south. Tu ai văzut ce am jucat eu acum, nu știu, câteva săptămâni? Ai văzut jocul de Billions? Vlad Țepeș. Kia. Tau. Asta e jucărică momentan. The Billions, în schimb, e un joc foarte greu de strategie. Tau. Și când ne pune la pescuit, a? Hai să vedem. Kjart. Bitteer. Iete-te. Eskra. S-a apucat de pescuială. Frumos. Construim un dock, a? Valgara. Hai să vedem. Farm, nu. Dock. Da.
Robuga. Ar trebui să distrug toți copacii ăștia. Bro, mai dă-le în măsa de jocuri, hai la munte, un jogging, ceva. Bă, ai dreptate, să știi. Trebuie o pauză. Dar nu încă. Nu încă. Click the duck and build a fishing ship. Fishing ship. More houses. Minunat. Hai, Dina. Robuga. Iete. Încă una. Robuga. Hai mai cu talent. Mai cu talent. Online nu știu. Să mă bag cu alții, adică? Hai că momentan fac tutorialul. Fishing ship. Hai să-l faci. To fish, Gata. click a fishing ship and right-click on a leaping fish. The fishing ship will collect fish and automatically return them to the dock. Fishing ships are also useful for exploring. Facem una atunci. Build a barracks and 5 militia to defend your villagers and explore the map. Ok. Forgare. Website. Nu avem suficient lemn. Villagers can also build farms. Build 4 farms near your mill when your forage bushes are depleted. Each farm needs only 1 villager working on it. Kid. Să facem și niște ferme. Iată-te. Unde facem noi o fermă? Robuga. Aici și ea. Don't forget, keep exploring the map. Să explorăm. Scout cavalry are poor fighters, but they can see great distance. You can use your scout cavalry to explore the rest of the map and find the English. The hill with the dead tree protects the only access to your town. It would be a good idea to build a watchtower on this hill once you advance to the feudal age. Piatră. Erlov. Bun, hai să vedem ce barracks. Nu spunem noi, uite, o punem aici. Robuga. În spate, în caz că mă atacă, să-mi atace fermele. Aici e ceva? Nope. And the fog of war. Hai să explorăm nițel. Adunăm suficientă mâncare. Avem ceva, dar mai trebuie. Pește. Foarte mult pește. Ce bogat e.
După soldați. Așa, am făcut baraca, hai să facem soldăței. More houses. Fine. Ia uite, ducem cărnică. Algăra. Așa, hai să vedem cum avansăm. 500 foods, mai avem nevoie. Este 64. Alex, știi de ce nu mă lasă să-mi pun parola? Păi vezi tu, probabil cu litere mici, mari. Trebuie să spui și adresa de e-mail, cred. La user. De aceea. nu. Până faci asta, trebuie să mă duc să iau pe ăștia la... Ia haideți mă băieți. Kid. Bit fear. Toe. Toe. E că avem de vânat. Cat. Toe. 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 Bit fear. Selgara. Selgara. Așa. Facem un meal, parcă a zis că trebuie să fie aproape de noi. Ia să vedem dacă îl pun aici ce se întâmplă. Omoară. La treabă. Ăștia adună 500, ok, hai să avansăm. Înainte să avansăm, hai să facem research la lume, să fim mai puternici. Că așa ne-a învățat. Am pus-o. Uite ce îmi scrie. The rules must be accepted. Păi acceptă regulile atunci. Și acum avansăm. Ce mai avem aici? The English are coming to attack. To protect your villagers, you can use the town bell to garrison them in your town center. Upsi. Click your town center, then click town bell. Ah, ce tare. Păi ei, pe mama lor. De unde vin frate săgețile alea? Good! You defeated the English assault. If you have villagers in your town center, ring the town bell again to send them back to work. Ce tare. Ai dat alarma, pac, toată lumea a venit. A atacat. Au terminat, gata. Înapoi la muncă, băieți, că gata. Am rezolvat-o.
Reseed farm. Nope. Säljare. Now that you've reached the feudal age, concentrate on making some soldiers to fight the enemy. You will need at least 12. Remember, you can upgrade your militia to men-at-arms at the births. You should always upgrade soldiers when you can afford it. Hai. Să-i facem mai puternici. Valgara. Oh. Trimitem aici frumos, ca să nu mai avem surprize. Fargere. Bid 4. Fargere. To. Gather point. Să zicem aici. Mai trebuie niște villageri. Erlav. To. E rănit săracul. Unde se află dușmanii? Unde se ascund dușmanii oare? Acelișa? Nu. Kill your unit. No thanks. Adică să-mi omori unitățile. The end of the map. Aha. Așa deci. Don't forget, keep exploring the map. Bun. Soldații avem. Spearman. Full 35. Hai să-i punem să avanseze. Facem niște turnuri. Și mai multe căși. Fargare. Another house. Unde îți mai face și pe aia? Aciulișa. Hai să facem și un turn. Nu. Archery range, stable wood, outpost, stone wall, watchtower. Nu avem stone, cred. A, ba da. Păi hai să... Unde am putea să facem noi? Undeva aici. Frumos, elegant. Teoretic ar trebui să acopere zona. Ce hartă ușoară, frate. Aici, dacă făceam turnul, era perfect.
prea e ok să-i pun pe ăștia să facă exploring și să las baza nepozită, dar... Niște oițe. Iete-te, deja am ajuns. Good! Your watchtower will fire on enemy units and help protect your town. Bait box. Trimite pe online să scriu ușor. You're close to an English base. You better not knock down this wall until you've got an army of about 12 soldiers. N-am 12. Îmi zice că trebuie să vin cu 12 soldați, că altfel s-ar putea să mi-o iau. Kid. Kid. Belda. Hai să mai facem niște soldăței. Ce-i asta? Tracking. Ok. Cai. Ok. Forgere. Hunters. Kid. Selgere. Gata? Încă 4. O mie wood. Ia să vedem, avansăm. Wheelbarrow. Town watch. Mai avem mâncărică. Transport ship, trade cog. More houses. Bine. Mai vor căși. Și mai multe căși. Ce curat e în bază. Încă 3. 8. 11. Mai facem încă o fishing ship. Asta ce facem? Ok. Încă un soldațel. Nu mă lasă să mai avansez. Villager speed. Ha. Wheelbarrow. Inventăm roata. A rămas fără animăluțe. Ciulișa. Așa că... pescuim, ce să facem? Facem știu ce putem. Am spălat tot în bază și am așezat frumos. Bun așa. Azi a fost săracul luțule, că nu prea am avut net. Stai liniștit, Julian.
Îți mulțumesc pentru suport. Hai că acum facem destul o mâncărică. Nu prea mai avem ce vână aici. Bilda. Outpost. Stonewall. Работе. Până construiești ăsta, plăcim, ue. Gata, prieteni, hai. Faceți aici un Stonewall. Gate. Cum fac să-l întorc? Kid. Gold miner. Toe. Treci aici. Forgere. Bid fear. Bitfear. Nu mai trebuie niște unități. Forgere. Работе. Работе. Frumos, elegant așa. Treizeci. Mai multe căști. Don't forget, keep exploring the map. Kid. Yes, yes, I know. Facem exploring. Palisade wall. Nu. Stone wall. Работе. Deci cred că merge, trebuie să distrug întâi tot goldul. Dar hai să vedem cu ce ne avem de-a face și până atunci hai să mai facem niște unități. More houses. Bă, băiete, băi. Cu cine avem de-a face? Ganea Ștefan, salut, salut. Hai să atacăm. Man at Arms. Același level. Putem să atac frumos de pe mare. Upsi. I-am trășit. Bedfear.
Să vezi ce mă mătrășesc ăștia. Hai rapid. Dă-le jos defensiva. Dă-le foc la căși. Să nu mai poată construi. Ia uite-i pe ăștia. Ce-ați făcut, mă, băieți? You've destroyed the English camp. The Battle of Stirling is sure to end in victory for the Scots. Good job! You've eliminated the English soldiers. Now destroy that tower and our victory will be complete. Now that you know how to build up, advance through the ages and find and fight your enemies. You have all the basic skills you need to play a random map game. The most common type of game in Age of Empires. Acum mi-am pus timer 700 minute. Drăguț. Gata, mă, băieți, vă las. Mă duc, trag pe dreapta un pic și vin mai târziu, mai băgăm un farming ceva. Dacă v-a plăcut seria asta, o continuăm. Nu știu. Ce părere aveți? Vă place jocul ăsta? Stirling was our first great victory. Even as we held the coastline, word came in that the Stirling Bridge had been held by a force of Scots led by the mythical knight, of whom so many have spoken. Now we know his name, Sir William Wallace, the Hammer of the English. Edward Longshanks names Wallace a traitor and a criminal, but Sir William replies that he cannot be a traitor, since he never swore fealty to an English king. With Wallace leading our armies, the men fight with renewed vigor. Perhaps the tide of our misfortunes is about to turn. Ați văzut filmul Braveheart? Cred că vorbește despre el. Deci mai avem Forge an Alliance și The Battle of Falkirk. Mâine pe live primez mod. Yep. Ok. Vă las. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Mulțumesc și pentru like-uri. Și vă aștept cam, nu știu, în câteva ore. Vedem ce mai jucăm. Ia să vedem cum arată baza noastră. Uite, totul curat. Păi așa, mă, băieți, așa se face treaba. Uite ce bine arată. Tractoarele frumos aranjate. Așa da. Așa da, bravo, băieți, îmi place. Îmi place. Exemplar. Și mai zic și eu, mă. Bă, nici mai știu cât am dormit aseară. Avem și văcuțe acum. Ia să vedem. Mâncărică au? Au și mâncărică, e bine. Să le facem un pic de curățenie. Bine. Nu știu, mai las serverul deschis, vreți să vă mai jucați? Îl închid? Ce-i fac?
Nu cred că mai e nimeni. Nu mai e nimeni pe server. Tu ai dormit 0 ore. Tu ai baterie extra. Nu știu, vă las serverul deschis sau îl închid? Ok. Cred că îl închid. Bine. Ne auzim mai încolo. Baftă, băieți.